Mă, t-ai dat foc la Stuhăriș? Ce? Mă, t-ai dat foc? Da. Ca să știu și spun la poliție. Păi da, dar știi că nu-i voie. Amenda e 600 de lei. Du-și pregătește capica. Vinde calul. Are un cal alb și vrea să rămână fără dumnealui. Un gospodar și-a legat vaca și cu doi buhăieși împreună. Aici s-ar putea să se gâtuie așa. Unul i-a legat picioarele. Din față, ca la cal. Îl pare că am spăriet. Și vaca în pereche cu ei. Lanțul n-are pripon la coadă. Înseamnă că așa e ideea. Gospodar ca la Trușeni, unde mai găsești oare?